Salutare, salutare! Am venit iar pe canal la pescuit. Am prins câțiva peștișori, câteva roșioare. Am venit mai mult pentru biban. Am văzut câțiva crapi, dar n-am reușit să prind niciunul. E plin de pește aici pe canal. Sunt în Anglia. O să adun gunoaiele. Și vreau să eliberez roșioarele astea. Am eliberat câteva deja, pentru că erau foarte mici și astea sunt mici. Și urmează să le eliberez acum. Uitați-le. Nu mă acomodez să filmez. O să-mi intru eu în mână. Așa, uitați. Hai. Norocoasă. Fugi. Crește mai mare. Așa, mai am încă două aici. Am eliberat pe cea mai mare, am eliberat-o mai devreme pentru că se dădea cu burta în sus deja. Hai. Fugi. Bravo. Mai am una. Unde ești, mă? Aici ești? Da. Și mă duc înapoi la muncă, pentru că asta o fac doar așa. Mi-au câte o pauză de jumătate de oră, 45 de minute. Scot undița din portbagaj, vermișorii. Când îi am, când nu i-am, dau cu pâine. Uite ce frumos e. Fugitul norocoasă, te-ai învârtit destul lângă leată. Hai, fugi. Cam atât. O să fac niște